Vă prezentăm KeyCoin, o revoluție în lumea tehnologiei blockchain și a activelor financiare. Acest token unic nu numai că simbolizează integrarea avansată a lumii digitale și a celei financiare, dar oferă investitorilor un activ fiabil și tangibil, gata să schimbe regulile jocului investițional. KeyCoin nu este doar un token. Este un activ digital de ultimă generație, emis pe platforma BEP20 și dezvoltat de compania de top Financial Partners. Ceea ce face ca KeyCoin să fie special este legătura sa directă cu activele companiei, ceea ce asigură valoarea nu doar cu așteptări speculative, ci și cu performanțe financiare reale. Acest lucru îl face nu doar atractiv, ci și o alegere de încredere pentru investitori. Funcționând pe lanțuri de blocuri Binance, KeyCoin oferă cele mai înalte standarde de securitate și eficiență, asigurând integritatea fiecărei tranzacții și transparența totală a proprietății. Financial Partners, fondată în 1988 în Hong Kong și fuziunea sa strategică cu Global Future Enterprise Group, deblochează potențialul puternic și experiența din spatele KeyCoin. Shao Bank, cu platforma sa P2P pentru tranzacționarea KeyCoin, oferă clienților posibilitatea de a câștiga bani din cumpărarea-vânzarea de tokenuri cu marje de până la 20%. Acest lucru oferă o șansă unică nu numai pentru a participa la noua eră financiară, ci și de a obține profit. Cu planuri de emitere cross-blockchain, KeyCoin promite să își extindă lichiditatea și accesibilitatea, atrăgând investitori din întreaga lume și devenind un instrument universal în lumea finanțelor digitale. Cu o emisiune maximă de 11 milioane de tokenuri, KeyCoin oferă o ofertă limitată, ceea ce îl face atractiv pentru investitorii care caută active unice și fiabile. Creșterea valorii KeyCoin este direct legată de creșterea capitalizării Financial Partners și de achizițiile active de obligațiuni de la Shao Bank, ceea ce promite nu doar stabilitate, ci și posibilitatea unei creșteri semnificative pentru deținătorii de tokenuri. KeyCoin vă oferă oportunitatea de a face parte dintr-o nouă eră a inovației financiare, în care fiecare tranzacție deschide ușa către viitor. Cu abordarea sa unică a valorii bazată pe active reale și performanțe financiare, KeyCoin se află în fruntea tehnologiei financiare, oferind investitorilor un activ sigur, transparent și profitabil. Alăturați-vă nouă pentru a explora noi orizonturi în gestionarea activelor digitale și descoperiți împreună oportunitățile fără precedent pe care le oferă KeyCoin.